Bună seara, dragi prieteni, și bine v-am regăsit! Conform unui studiu, în lume sunt peste 1 miliard de persoane supraponderale. Și ca să vin un pic mai aproape de casă, la noi în țară, în România, 30% din populație suferă de obezitate. Obezitatea știm că este cauza multor boli, dintre care amintesc două dintre cele mai grave și, din nefericire, cele mai frecvente, și anume bolile de inimă și accidentele vasculare cerebrale. Am văzut aceste statistici și m-a interesat să caut o statistică să-mi arate care este numărul persoanelor sau cât la sută din persoanele din România fac sport. Și am găsit o statistică ce mi-a transmis faptul că 8 din 100 de persoane fac sport cu regularitate. Bineînțeles, stilul de viață pe care îl avem este foarte alert și de cele mai multe ori constatăm că cele 24 de ore nu ne ajung să bifăm toate lucrurile pe care le avem pe listă. Cu toate astea, dorim să apelăm la tot felul de trucuri care să ne mențină kilogramele puține, care să ne ajute să avem musculatura tonifiată și, bineînțeles, stilul de viață să ne ajute să fim sănătoși, cât mai tineri și, bineînțeles, frumoși. Dieta este foarte importantă și mâncarea sănătoasă și sportul sunt cele două elemente foarte importante pe care trebuie să le avem în vedere. Alături de mine am două femei puternice, ambițioase și frumoase, care în această seară ne vor vorbi despre alimentația corectă și despre sport. Pentru că puțin timp în urmă a fost perioada în care s-a ținut post, iar weekendul trecut a fost Paștele, în care ne-am delectat cu diferite alimente cât mai frumos decorate, ouă încondeiate de toate culorile. Acum este perioada în care încercăm să ne adaptăm de la meniul pe care l-am avut de Paște și să intrăm într-un ritm normal. Alături de mine le am pe Florentina Opriș, ambasador al vieții sănătoase, sportului și alimentației corecte. Bună seara, Florentina! Bună seara! Și pe Lavinia Frăsinescu, Raw Chef. Bună seara, Lavinia! Bună seara! Puteți să-mi spuneți ce le recomandați acum oamenilor care au intrat în această, din perioada de post, au intrat în această, în acest meniu special de Paște, în care au avut mesele bogate și acum, cu siguranță, spitalele, am văzut câteva glume chiar pe internet cu doctorii care așteaptă persoanele care au fost la masa de Paște. Cum putem să facem această adaptare de la perioada de post la perioada de Paște și acum cumva să intrăm în ritmul normal? Există un meniu pe care ar trebui să-l avem în vedere sau ce ar fi cel mai bine? Mă bucur tare mult că sunt alături de voi în seara asta, într-o seară în care subiectul este unul foarte interesant și de actualitate. Tocmai pentru că sănătatea, din punctul meu de vedere, este stâlpul tuturor acțiunilor pe care le facem în fiecare zi, iar ea depinde de câțiva factori, așa cum spuneai tu. Și dacă 8 din 100 de persoane fac mișcare, e foarte puțin, pentru că mișcarea ar trebui să facă parte din meniul nostru zilnic. Fie că înseamnă să mergem la sală, fie că înseamnă să facem acasă mișcare, să ieșim în parc, dar să facem mișcare. Și asta tocmai pentru că organismul nostru este destinat mișcării, că nu degeaba avem mulți mușchi pe corp, 800, cam așa. Și un al doilea factor este alimentația, într-adevăr. Ideea este că sunt mai mulți factori care generează un stil de viață sănătos și care ne fac să ținem oarecum în echilibru organismul. Aceștia doi sunt cumva pe primul loc, mișcarea și alimentația, dar aș mai spune unul foarte important, mintea noastră sau cum ne focusăm pe aceste două lucruri foarte importante pentru noi. Iar dacă spun de minte, spun că trebuie să fim cumva foarte ancorați în a ști de ce vrem să avem o viață echilibrată. Iar de ce-ul ăsta este pentru fiecare, cred că, altul sau ar trebui să-l găsească la un moment dat. Unii vor pentru, nu știu, că le pasă cum arată, alții vor pentru că știu că așa se previne apariția anumitor boli, alții vor pentru că se căsătoresc în curând sau au diverse motive. Ideea este că
Trebuie să le facem pe toate într-un echilibru și cu siguranță, din punctul meu de vedere, echilibru gândindu-mă la mișcare, pentru că eu asta promovez de foarte mulți ani, de copil, de altfel, mișcarea și alimentația echilibrată, n-ar trebui să însemne ceva care să ne epuizeze, ci dimpotrivă să ne aducă o stare de bine imediat după ce facem mișcare și în funcție de condiția noastră fizică asta să facem. Iar alimentația trebuie să fie, zic eu, echilibrată în funcție de vârsta noastră, în funcție de cât de mult consumăm în ziua respectivă ca și calorii prin activitățile pe care le avem. Și pe de altă parte să mâncăm într-o stare de bine. Știi, eu cred că orice ai mânca, dacă nu mănânci într-o stare de bine și de echilibru, la fel cum oricâtă mișcare ai face, de dacă ești stresat tot degeaba, cred că astea sunt lucrurile care ar trebui să primeze în primul rând. La asta ar trebui să ne gândim. Lavinia, știu că tu ai o mică afacere cu mâncare ro-vegană. Poți să ne spui mai mult despre asta, mai exact ce înseamnă meniul ro-vegan și putem să avem o dietă numai cu acest meniu, fără să mai avem ceva de parte animală în dieta noastră? Da, păi dieta crudistă sau ro-vegană poate fi un aliat bun în pierderea greutății, în menținerea sănătății, dar și dieta vegană, adică care este diferența dintre acestea? Dieta vegană este consumul de alimente de origine vegetală, preparate termic și crude. În dieta ro-vegană, adică crudistă, preparatele sunt toate crude. Tocmai de acolo și termenul în limba engleză. Cu siguranță putem alcătui un meniu. Uite, eu, de exemplu, Paștele acesta am fost plăcut surprinsă de niște prieteni, niște rude din Bacău, acolo am petrecut, și ne-au servit doar cu produse ro-vegane, adică crudiste. Am rămas surprinsă de ce? Pentru că noi nu mâncăm doar crud, noi mâncăm și vegan. Și au fost multe preparate, de la o ruladă interesantă cu brânză de migdale, au fost chifteluțe de semințe cu ciuperci, am găsit și o salată de crudități cu o maioneză de legume, am găsit pască crudistă, adică ro-vegană, am găsit o ruladă care înlocuiește cu brio cozonacul tradițional și să nu mai spunem de băuturi, că se pot face o multitudine de shake-uri. Foarte interesant. Și ce vine în minte, eu de copil am avut o alimentație ro-vegană, pentru că în fiecare, cel puțin în fiecare zi, era la masă ceva crud. Părinții mei așa m-au obișnuit, dar mai că două zile pe săptămână mâncam mai mult legume și fructe decât altceva. Cred că asta nu e o noutate pe mesele românilor, dacă spun asta, referindu-mă la cei din România. E cumva un trend acum, nu e rău că e trendul ăsta cu ro-vegan, dar cred că ro-vegan nu a existat întotdeauna pe mesele românilor, sub diverse forme. Acum, da. Eu cred că n-ar trebui să ne ducem la extremă, să mâncăm doar negătit, nepreparat. De ce o vezi ca pe o extremă? Pentru că e o extremă, adică nu poți, de ce nu, poți să nu poți să nu mănânci, eu am în minte o ciorbă caldă, de ce să nu mănânc o ciorbă caldă? Și ro-veganii mănâncă supă călduță. A, călduță, asta e nu altceva. Fierbinte. Dar nu e pregătită, dar eu cred că nu e nimic rău, iar organismul uman are acea modalitate a lui de a se echilibra dacă reușești să-i dai câte un pic din fiecare. Cred că nu e rău să mănânci din când în când gătit. Așa cum nu asta e nu. Rău sau e foarte bine ca din când în când să mănânci ro-vegan. Dar cred că să mergi doar pe ro-vegan după o perioadă în care, după o viață întreagă, dacă vrei, în care ai mâncat doar gătit și foarte consistent și cu foarte multe produse de origine animală, e foarte greu să, sau e, nici nu e indicat să treci brusc pe o dă-mi voie dietă. Să te contrazic. Îmi pare foarte rău să te contrazic sau foarte bine, depinde cum vrei să o iei. Așa cred eu că nu e indicat să treci pe o dietă ro-vegană brusc. Medicii nutriționiști au făcut studii, bine, pe lângă studiul China, care foarte cunoscut de multe pe lume. Pe care l-am adus în țară, să știi, acum mulți ani.
Foarte bine. Păi, cu atât mai mult ar fi trebuit să știi și să promovezi acest stil de viață. Nu? Dar nu așa la extremă, pentru că eu cred că n-am fost creați la extremă. Nu este extremă. Pa da, uite, dacă ești creștin și crezi în Dumnezeu, cred, și crezi, da, în creație, atunci cu siguranță ai citit Geneza și la Geneza 1:29 stă scris și după ce Dumnezeu l-a creat pe om, i-a dat să mănânce toate fructele din copaci, semințe și plante. Roadele pământului. Da, nu este menționat nicăieri faptul că... Dar nici nu este menționat că ar trebui rouă. Să mănânci ouă? Păi erau crude, că nu aveau metode de a le găti în paradis. Păi da, specificat. N-a specificat că doar trebuie negătit. A spus că da, să vă hrăniți cu tot ceea ce v-am dat ca și roadele pământului. Pentru cei care vor să înțeleagă, ați înțeles deja. Da, tu din totdeauna ai mâncat vegan? Eu, noi dar, avem un dialog acum, știi? Da, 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 mă bucur foarte mult și asist cu mare interes. Unul constructiv din, da, care oamenii sper să înțeleagă ce mă trebuie. Mă bucur totuși că părinții mei au ales... Dar tu ai mâncat din totdeauna vegan? Vegetarian, da. Vegetarian, da. Îmi pare foarte rău că nu au ales să ne servească din prima cu o dietă vegană. Am prieteni care au copii, 4-5 copii, care îi hrănesc vegetarieni și au vârsta de 7-8 ani, nu au absolut nicio carență, nu vă eu faceți probleme. Eu nu este nicio extremă. Extremă e să iei un animal, să-l tai, vegan, să-l chinui și să-l mănânci. Mi se pare asta o mare extremă. Cred că ai înțeles. Eu am spus raw vegan este extrema. Despre raw vegan vorbeam. Este coroana alimentației. Ro-vegan. Că poți din când în când să ai o alimentație ro-vegană e foarte important. Asta am spus la început, dar poate că n-ai sesizat nuanța. Nu, am sesizat bine. Dar eu zic că este la extremă ro-vegan. Deci să nu mănânci niciodată gătit, din punctul meu de vedere, este la extremă. Da, este părerea ta și o respect. Eu nu gândesc așa. Da, părerile oricum sunt împărțite. Sunt mulți care sunt de acord cu dieta vegetariană, chiar vegană sau ro-vegană. Alții care nu pot trăi fără carne și spun că excluderea cărnii... Dar eu nu vorbesc despre carne aici. Da, eu vorbesc despre a găti un aliment, cum sunt legumele, sau a nu le găti niciodată. Despre asta este vorba. Despre faptul că eu cred că din când în când este indicat să... Mănânci mai ales dacă ai avut o alimentație până o anumită vârstă destul de dezechilibrată, așa cum am spus mai devreme. Și acum venim vorba de mâncare. Există posibilitatea să putem să mâncăm orice, să nu ținem cont, să nu avem o dietă anume și totuși să ne menținem sănătoși și chiar să slăbim? Să știi că iau doctoratul, teza de doctorat am făcut-o în această direcție. Tot ceea ce înseamnă nutriție, sport și terapie alternative. Și am studiat foarte mult, apropo și de studiul China, chiar m-am întâlnit și am avut o discuție destul de lungă cu domnul Dr. Campbell despre acest subiect, când a fost și anul acesta în țară și nu numai. Și dumnealui a fost până la o anumită vârstă un om care s-a alimentat așa cum se alimentează majoritatea oamenilor de pe globul acesta. Da, eu cred că există tot felul de alimente și de preparate pe care din când în când nu e rău să le consumăm, tocmai pentru că, repet, organismul are capacitatea de a se echilibra imediat. Ce pot eu să spun este că trebuie să fie un echilibru, așa cum spuneam în toate. Să faci un pic de mișcare. Eu sunt sigură că dacă vei mânca doar raw vegan toată viața ta și nu vei face niciodată mișcare, nu vei fi echilibrată. Da, nu era despre asta discuția, iar dieta mea este o dietă vegană. Trebuie să precizez că nu mănânc doar crudități, dar cunosc persoane care au un stil de viață ro-vegan. Dar nu pe o perioadă lungă de timp, că nu au cum să... Pe perioade destul de lungi. Asta e altceva și eu am încercat asta. Eu am încercat, am fost vegetariană câțiva ani, am fost ro-vegană câteva luni, am încercat tot ceea ce se putea, tocmai pentru că eu am vrut să experimentez în primul rând pe corpul meu și să-mi dau seama de cum acționează aceste diete asupra corpului. Și să știi că, așa cum mă întrebai tu, trebuie să ții seama de organismul tău. Noi suntem unici ca și organism și atunci trebuie să ții seama de acest aspect și dacă vorbești de slăbire, să știi că dacă toată viața ta ai fost mai plinuță, nu o să poți să slăbești în două luni, chiar dacă ții regim ro-vegan sau ce vrei tu, ci din potrivă o să-ți faci mai mult rău și atunci trebuie să iei treptat. Toate lucrurile se fac în timp și Dumnezeu a făcut cu siguranță în 7 zile și lumea, alimentația și noi trebuie să trecem treptat și la o alimentație, cred eu, vegană
vegană și la o alimentație bro-vegană și la mișcare. Toate trebuie să le facem în etape, în așa fel încât să nu bruscăm organismul. Pentru că eu sunt sigură că dacă despui cuiva de mâine gata nu mai mănânci decât ro-vegan, psihic o să se dezechilibreze și o să zică poftim ce să fac să mănânc, dar așa nu. Dar dacă îi spui, uite, știi, ar fi bine ca odată pe zi masa ta la prânz, dimineața sau seara să fie doar ro-vegană, sunt sigură că altfel vor accepta și vor fi chiar încântați pentru că descoperi altfel gustul alimentelor. E adevărat că unele alimente au gustul foarte pregnant atunci când sunt nepreparate și e foarte bine să le avem așa. Există o metodă sau mai bine zis, cum este mai bine să trecem direct de la o dietă cu carne la o dietă vegetariană, chiar vegană, sau o chestie treptată să fie? Mi-ai spus că ar fi mai bine să fie treptat. Da. Doar dacă există chiar o problemă de sănătate și care te forțează să zici ok, asta e. Dar repet, aici intervine motivația de care spuneam la început. Mm-hmm. Ok, păi tocmai ai spus ceva care mi-aș fi dorit să spun eu și apreciez, adică trecerea aceasta treptată, și tocmai ai menționat faptul că dacă vrei să ai o problemă de sănătate și vrei să mărești potențialul sănătății, trebuie să, adică e bine să treci brusc la veganism. Da, așa s-a întâmplat și într-un caz personal, în familie. Eu cred că trebuie făcut cu pași mărunți. Și sub control când e vorba de, mă rog, de un dezechilibru cu în siguranță, organism. Da. Și sunt detalii mai multe. Sunt persoane care ar vrea să slăbească într-o perioadă foarte scurtă mai multe kilograme. Eu știu, mai multe înseamnă, nu știu, 4-5 kilograme. Și sunt diete de astea minune care spun în 5 zile slăbești 4 kilograme. Sunt recomandate astfel de diete? Bănuiesc că pe termen lung nu, dar atunci măcar pentru momentul ăla, nu știu, înainte se căsătorească sau înainte să vină vara, că nu s-a gândit din timp și vrea să aibă corpul de invidiat. Știi ce cred eu? Iartă-mă. Și ce cred eu, că dietele astea au fost create pentru anume persoane în anumite momente. De obicei au fost create pentru persoane publice care trebuiau să facă repede un rol sau trebuiau să rezolve ceva într-o perioadă scurtă de timp și atunci își asumau riscurile la care se supuneau, pentru că există un risc destul de mare, se dezechilibrează organismul. Eu cred că nu, trebuie gândit că dacă te-ai îngreșat în o perioadă de timp de, nu știu, un an, 3 ani, nu poți să slăbești în câteva luni ever. Poți să echilibrezi un pic sau să slăbești, dar nu va fi o slăbire sănătoasă. Da, și mai spuneau medicii nutriționiști faptul că de obicei persoanele care slăbesc brusc și iau în greutate foarte rapid după această cură de slăbire. Așa că cam în jur de 90% dintre cei supuși acestei torturi, pentru că eu nu sunt de acord cu regimul poți sau cura de slăbire. Am numit-o foarte bine. Da, îți torturezi organismul pentru că îi dai așa un fel de biciuiri care nu duc la nimic bun. E ca și cum ai biciui corpul din toate părțile și nu duce la nimic bun. Cum se ține un regim corect și care să ne ajute să avem un stil de viață sănătos? Trebuie să avem grijă, eu știu, la numărul de calorii, că nu-i bine să mâncăm mai mult de 2000 pe zi, sau să ne uităm pe spate la ce conține fiecare lucru. Ce anume ar trebui să avem în vedere? Este o variantă și calculul caloriilor. Știu că, mai ales persoanele care fac foarte mult sport, spun amar 300 de calorii, deci mai pot mânca 50 pentru că 200 trebuie să le las acolo sau în sfârșit. Dar eu consider că un stil de viață sănătos este mult mai de prețuit decât o dietă fulger, cum ai spus tu, sau ce știu eu, ceva repede. Am scris în a treia mea carte un lucru foarte interesant. Și o să-l spun acum că cel mai bun lucru este să consideri că organismul tău este prietenul tău. Și când vrei să faci ceva prietenului tău, te gândești la cel mai bun lucru pentru el. Și atunci trebuie să fii atent cu el, în sensul că dacă ai avut până acum o viață foarte dezechilibrată, în care n-ai făcut deloc mișcare, începe cu ceva. Da, chiar de mâine. Puneți un timp, 21 de zile cam trebuie organismului să aibă constant aceleași obiceiuri ca el să intre într-un anume ritm. Puneți un target și spui, ok, astăzi încep să fac 20 de minute de mișcare pentru că atâta pot. Ce fel de mișcare fac?
alergare sau mers, pentru că asta îmi place. Și în funcție de condiția ta fizică, alege ce faci și apoi crește treptat, dar fă-o constant. Eu cred că organismul uman răspunde la lucruri și nu doar cred, repet că am studiat în direcția asta, răspunde la lucruri făcute constant decât la lucruri făcute haotic. Mănânc 3 zile sau țin post 3 zile și nu mănânc nimic, după care mănânc și vai cât o să slăbesc. Nu, nu o să slăbești. Sau fac mișcare astăzi nu știu cât timp și mai fac și mâine nu știu cât timp și vai ce o să mi se întărească musculatura și cât o să slăbesc. Iar asta cu număratul de calorii... cred că e destul de greoaie și cumva trebuie să calculezi bine în funcție de anumiți parametri ce număr de calorii trebuie tu să consumi și apoi să calculezi și cât arzi la sală, de exemplu, sau făcând mișcare. Și e destul de dificil lucrul ăsta și unde mai pui că dacă te uiți pe etichete și vezi caloriile acolo, până calculezi tu, până nu mai știu ce și nu mai uiți numărul calorilor. Dar ce pot să spun este că trebuie să știi că organismul are nevoie de răgaz și când vorbim de digestie, că dacă ai mâncat acum, lasă și tu 4 ore și nu mai introdu decât apă în organism ca digestia să fie una bună și nu te înfometa. În sensul că nu mănânc la masa asta, sar peste masa asta, pentru că organismul își va face depozite, iar următoarea masă va acumula tot aproape. Așa că eu cred că dacă mănânci cam din 4 în 4 ore și puneți-vă ceasul să sune din 4 în 4 ore și nu bei decât apă între mese și cantitatea de mâncare este relativ mică, se spune că ar trebui să avem în farfurie 3 pumni. Așa, 1, 2, 3. Aici trebuie să fie raw vegan. Aici trebuie să fie ceva gătit, din punctul meu de vedere. Măcar o masă trebuie să fie ceva. Și aici, la fel, ceva care să-ți aducă proteină. Iar dacă proteina aia înseamnă vegetală, foarte bine, pentru că e adevărat, de la o anumită vârstă, organismul nu mai poate să digere atât de bine o proteină animală și e bine să ne gândim la acest aspect. Și în funcție de, repet, de cantitatea respectivă, să gândim că noaptea organismul are și el nevoie de odihnă și ar trebui să mâncăm câteva ore, 2-3 ore înainte de somn, ca să nu ne perturbăm digestia. Nu ar fi o oră maximă la care să mâncăm, ci ne calculăm în funcție de ora la care ne mâncăm? Eu așa cred, da, da. Și din experiența pe care o am și ți-am spus, am experimentat pe propriul corp, eu așa cred că ar trebui, sau la mine așa funcționează. Dacă în seara asta mă culc la 10, de exemplu, așa îmi propun, mănânc cu 3 ore mai devreme, dacă mâine știu sigur că am până treabă la 12. Și la 12 iar mănânc în funcție Da. Eu așa cred că ar trebui să gândim. Da, chiar dacă organismul are un bioritm al lui, e adevărat că trebuie să ținem seama și de acest lucru, dar da, cred că asta ar fi o soluție, mai ales în tumultul ăsta pe care îl trăim fiecare, când nu mai știm dacă ajungem la ora potrivită acasă, încât cina să fie între 7 și 9. Lavinia, dacă, uite, ne-a spus aici Florentina că e bine să mâncăm din 4 în 4 ore, mâncarea raw vegană sau vegană ne ține de foame în cele 4 ore? Cu siguranță, da. Adică putem să aplicăm aceeași metodă și dacă nu avem proteină în partea depinde, animală? Depinde ce alegem noi să mâncăm. Voiam să mai menționez la ce a spus Florentina, mi-a plăcut foarte mult. Contează foarte mult și ce mâncăm înainte de culcare, pentru că sunt alimente care se digeră mai ușor, cum ar fi alimentele de origine vegetală crudă sau gătite, ajung până la 3, maxim 4 ore de digestie. Da. Și apoi sunt celelalte alimente de origine animală care pot depăși chiar și 6 ore. Și atunci, luând în calcul ciclurile circadiene, între ora 8 după amiază, 8 seara și 4 dimineața, organismul nostru este regenerat, revigorat. El ar trebui să se vindece în această perioadă. Ori dacă noi îi dăm foarte multe alimente, el în loc să se concentreze pe vindecare și pe revigorare, se va concentra pe digestie și atunci
Bineînțeles, vom pierde. Trebuie să decidem noi cât vrem să ne îmbunătățim organismul. Cina. Foarte, foarte important asta. Eu am în minte că noi suntem niște, ca niște mașinării, așa, avem nevoie cumva de zona aia de pauză și de revizie. Noaptea este perioada când organismul intră în revizie tehnică, știi? Și da. este foarte important să, dacă tot a intrat în revizie, să n-aibă de lucru, săracul, să nu-i dăm motorină și carburant, să fie pe pauză. Și da, ai spus foarte bine. Poate să fie seara, organismul are nevoie și el de proteină, pentru că reconstrucția sau revizia tehnică, reconstrucția celulară, are nevoie de proteină. Și atunci poate să fie, uite, eu obișnuiesc și îmi place foarte tare să mănânc o pastă de tot felul de semințe și are proteină destul de multe, dar trebuie să știi cu ce o combini. Pe o din asta de ardei, uh-huh, sau pe salată este absolut delicioasă și dă starea de sațietate, nu mai ai senzația de foame. Și digestia o să fie una foarte bună și avem și material de reconstrucție pentru celule. Exact, se digeră repede. Da. Se spune că micul dejun este cea mai importantă masă. Este un mit sau este o realitate? Îți spun eu că e o realitate. Este ca și cum aș pleca cu mașina și n-aș avea carburant. Cum Dumnezeu să plece mașina aia de pe loc fără carburant? Micul dejun trebuie să fie și mai consistent față de celelalte mese sau nu ținem cont de acest lucru? Este doar obligatoriu cumva? Eu țin cont de acest lucru pentru că așa cum îți încep ziua sau cum îți încep metabolismul sau cum îi dai tu start metabolismului, așa ți este toată ziua. Și obișnuiesc ca la micul dejun să mă răsfăț cu de toate, să știi. Ce înseamnă de toate? Poate și cu ceva dulce? Da, dacă simt nevoia de asta. Și îmi ascult corpul foarte mult. Dacă simt nevoia de un anume aliment, îl consum, obligatoriu. Acum este importantă cantitatea, că nu... Da, și îmi place dulcele, nu mă feresc de dulce. Chiar nu mă feresc și să știi că am un obicei destul de ciudat. Și când merg în restaurante mi se întâmplă asta și să știi că merg să mănânc și rău vegan. Foarte des. E bine. Mai întâi îmi trebuie prăjitura. Înainte de masă. Da, înainte de orice vreau să simt gustul ăla de prăjitură, de dulce. Și pentru că eu nu închei masa cu ceva dulce niciodată. Consider că atunci sistemul meu imunitar este foarte slăbit. Și încerc să închid masa tot timpul cu ceva crud. Chiar dacă mănânc gătit, trebuie să fie ceva crud. Și atunci ronțe, fie castravete, fie un morcov, ronțe ceva. Pentru că mie îmi place să ronțe. Am fost la un din ăsta de detox și, apropo de mie, îmi place să ronțe. Și acolo toată lumea, și așa am consumat și eu, doar sucuri de tot felul. Și la un moment dat am zis, da, eu trebuie să mestec ceva. Nu, trebuie să simt că mestec ceva. Cred că asta este cel mai greu pentru unele persoane, pentru că sunt obișnuite să mestece într-una și atunci e un tic și atunci ronță e ceva între mese. Și asta este lucrul cel mai rău, care de fapt îngrașă foarte repede și acumulează calorii fără să ne dăm seama, care se depun, firesc, după aceea în diverse zone unde n-ar trebui să se depună. Apropo de micul dejun, am citit de curând tezele unor nutriționiști care spuneau, noua descoperire în materie ar fi că la micul dejun noi nu am avea nevoie de atâta mâncare sau de atâta diversitate. De ce? Și m-am întrebat, ok, pe mine m-au învățat că dimineața trebuie să mănânci ca regele, corect? Adică din abundență. Care era problema? În prima parte a zilei, adică între orele 4 după reconstrucție, între orele 4 și 12 ziua, corpul nostru intră în circul circadian de detoxifiere. Și atunci este ca și cum tu ai invita o gospodină în casă, ok, ajută-mă să fac curățenie tot, îți dau mătură, îți dau mop, etc. Dar pe lângă toate astea vin cu cumpărăturile făcute cozi înainte sau ce știu eu, mi le iau din mașină și le trântesc toate în living. Asta spun ei că ar fi un mic dejun bogat. Gospodina este indecisă, nu știe ce trebuie să facă. În primul rând ar trebui să ducă toate cumpărăturile la locul lor. Brânza tofu se strică, trebuie pusă în frigider, în ce mă privește.
fructele, iar trebuie spuse la locul lor, făcut curățenie pe unde a mai curs ceva și după aceea abia să se apuce de curățenia propriu-zisă. Și ce ne sfătuiesc pe noi, medicii nutriționiști, să avem la micul dejun? Că am zis, totuși, trebuie să mâncăm ceva, nu-i așa? Doar sucuri, chiar nu era indicat să bei sucuri, ci în prima parte a zilei trebuie să ne hidratăm foarte bine, cu apă, nu cu altceva. Știu că unii români se mai hidratează și cu altceva, așa, din dis de dimineață. Da, și după aceea să consumăm fructe crude, bineînțeles. În partea a doua dimineții ne sfătuiau să ne facem un porridge, cum ar fi fulgi de ovăz, cu lapte, cu iaurt, știi, arată și într-un anumit fel dacă ți-l așezi frumos într-un pahar. Da, da, da. Și abia după aceea, organismului nostru i-am dat între timp fibre, i-am dat între timp vitamine, el curăță foarte bine și suntem gata de a primi oaspeții de prânz. Super. Ideea este că fiecare are un ritm care și l-a impus al organismului. Și unii sunt mai matinali, iar alții nu. Unii se trezesc la 5 dimineața, da, și pentru ei, da, intervine destul de repede acel proces de care tu spuneai, de curățenie, și asta cu băutul apei, eu o consider ca și cum te speli pe față sau pe dinți. Trebuie să-ți speli și organismul și atunci, da, apa e cea mai potrivită să faci lucrul ăsta. Dar în funcție de cum ești tu ca și bioritm, că ne creăm până la urmă bioritmul prin felul nostru de a ne comporta pe parcursul anilor, așa trebuie să și acționezi. Și cu a nu mânca dimineața, mie mi se pare cea mai mare greșeală, sau a bea doar o cafea și plec, da, la muncă, mi se pare cea mai mare greșeală pe care poți să o faci pentru organismul tău. Așa că știi tu cum e cu noile descoperiri. Nu e nimic nou sub soare, doar fiecare mai pune ceva sau mai îmbracă în alt mod sau... Da, dar dacă îți asculți organismul și corpul îți cere puțină pace dimineața, să nu vii cu sandwich-ul și cu mezelurile. Așa este, așa este. Da. Atunci ești câștigat. Bine, da. Vorbesc de detoxifiere. Dacă ai un regim de viață sănătos, detoxifierea se întâmplă natural sau ea trebuie să aibă loc într-o anumită perioadă și specific în perioada aia să mănânci anumite lucruri, să bei anumite lucruri? Păi tocmai vorbeam că organismul are capacitatea de a se detoxifia singur și de a se reechilibra dacă tu nu-l bombardezi cu tot felul de alimente. Da, nu cred că trebuie să existe o anumită perioadă în care să faci detox dacă tu toată perioada vieții tale sau a anului sau ce vrei, ai o alimentație echilibrată și un stil de viață echilibrat. Cred că organismul poate să facă acest lucru constant și are mecanismele la îndemână. Doar dacă într-adevăr îl bombardezi cu tot felul de alimente, atunci e firesc, se înfundă ca orice lucru din jurul nostru, din natură. Și atunci trebuie să faci anumite curățări din astea, da? Dar dacă nu, atunci nu ai nevoie. Dacă ai un stil de viață destul de echilibrat, nu ai nevoie de aceste cure de detoxifiere. Sunt total de acord. Ia uite ce de acord sunt. Sfârșit, nu? Da. Da. De acord. Știm că sportul este foarte important pentru cei care, eu știu, nu au timp pentru sport. Saloanele de înfrumusețare, știu, electrostimularea și masajele. Nu mai pot auzi asta cu nu am timp pentru sport. Nu mai pot înlocui sportul. Ascultă, când aud nu am timp pentru mișcare, este ca și cum ai spune, nu am timp să-mi fac duș. Serios? N-ai timp să-ți faci duș? Păi și îți permiți tu să te duci nespălat? Să pleci nespălat de acasă? În câte zile îți permiți să pleci nespălat de acasă? Niciodată. E, dar cu mișcarea de ce nu gândești la fel? Așa ar trebui. Așa ar trebui gândit, da. Adică nu îmi permit să plec nespălat de acasă, pentru că știu că așa îmi curăț organismul și este un respect pe care l-am pentru mine și pentru cei din jurul meu. Exact. Așa e și cu corpul. Adică plec de acasă în fiecare zi, cumva fără să fac ordine în musculatura mea, nu am niciun respect pentru mine și mușchii mei și pentru cei care mă văd și apoi mă plâng. Vai, n-am timp, vai, uite ce musculatură flască am, dar cine te-a împiedicat să faci ceva în direcția asta? Dacă lucrul ăsta îl mirosi ca și atunci când nu te speli, ai face mișcare mai des? Probabil. Bună întrebare. Da, foarte bună întrebare.
Corect. Deci se poate înlocui sportul la saloane cu cele de electrostimulare? Nu se poate înlocui cu absolut nimic. Eu cred că toate sunt binevenite. Dar, ca un fel de completare. Ca un fel de completare, da. Sunt de acord cu toate metodele care au venit, dar asta nu înseamnă că înlocuiesc mișcarea, absolut deloc. Dacă ești un om sănătos și echilibrat, ai nevoie să te miști în fiecare zi. Cum ar fi să stau toată ziua așa și ce să vină cineva să-mi maseze spatele sau să-mi pun electrozii pe mine și să-mi contracte musculatura voluntar? Nu cred că e o soluție, pentru că nu așa am fost creat, nu suntem niște roboței, ci suntem niște oameni care am fost destinați, avem, ți-am spus la început, vreo 800 și ceva de mușchi pe corpul ăsta, apoi ăia trebuie spuși la treabă în fiecare zi, numai ca un respect pe care îl ai pentru ceea ce Dumnezeu a creat. Iar Dumnezeu ne-a creat pe noi cu tot ceea ce vedem că avem și atunci care e respectul nostru pentru ceea ce Dumnezeu ne-a oferit cu atâta bucurie și cu atâta înțelepciune, să stăm inactivi. Este ca și cum El ne-a oferit Biblia ca și cartea noastră, da? De căpătâi. Nu citesc Biblia, dar o am acolo. E un respect pentru Dumnezeu? Nu. Mi-a dat corpul ăsta, de ce? Ca să mă îngrijesc de el pe pământul ăsta, că eu așa consider că e un dar pe care Dumnezeu ni l-a oferit, nu? Să venim în trup aici. Și atunci eu cu ce vin față de acest dar? Cu indiferența mea față de mișcare, cu indiferența mea față de ce introduc în organismul meu, cu indiferența mea față de ce îmi introduc în mintea mea? Nu cred că asta vrea Dumnezeu de la noi. Dumnezeu ne vrea echilibrați în tot ceea ce facem. Și dacă zic în mișcare, eu zic cumva echilibru, clar. Știu că acum este foarte în vogă, să zic așa, costumul acela de electrostimulare, care în același timp faci și sport și stimulează musculatura. Și știu că cei care au astfel de saloane recomandă 20 de minute de lucru cu el pe săptămână, numai des. Mi s-a părut foarte ciudat. Ați încercat așa ceva? Eu am încercat acel sistem, nu știu dacă tu ai încercat. Ce feedback ne oferi pentru el? Le-am încercat pe toate, pentru că chiar am fost într-un an, atunci când s-a lansat, acum 2 ani, cred, am fost în Germania când s-au lansat aceste sisteme de electrostimulare musculară și am înțeles principiul lor. Ele, de fapt, au fost create pentru persoane care au anume probleme de sănătate și pentru sportivii de înaltă performanță care vor să cumva să activeze musculatura într-un ritm mai rapid, o perioadă scurtă de timp, dar e adevărat cu rezultate foarte bune. Pentru ceilalți care vor să facă mișcare și să întărească oarecum musculatura, este o variantă, dar eu nu o recomand doar pe aceea. Poți să încerci o dată pe săptămână, că e ca și destul de scump, din câte știu, oricum. Da, de ce trebuie să ne ducem înspre lucrurile astea scumpe? Doamne, cât e de plăcut să mergi, să alergi în parc și nu costă nimic. Bine, astăzi nu este frumos afară, dar vremea se îmbunătățește și eu, copilă fiind, alergam și pe orice fel de vreme, pentru că eram sportivă și făceam lucrurile astea și era o mare bucurie, să știi, și nu m-a enervat deloc nici când ploua, nici când ningea, nici absolut nimic din intemperiile astea. Dar cred că nu este o soluție să mergi doar la saloane sau să te focusezi pe anume echipamente, ci cel mai important eu cred că este asta, să găsești forma de mișcare care să-ți facă plăcere, să te joci, să alergi, să faci acasă, să dansezi. Ce îți faceți? Am scos câteva CD-uri de-a lungul vremii cu exerciții pentru diverse grupe de mușchi și pentru, la un moment dat am făcut un CD cu exerciții pentru tine și copilul tău, pentru că eu am considerat că mămica cu copilul sau chiar tăticul cu copilul e foarte bine să facă mișcare împreună. Și mișcarea însemna așa cum cu toții făceam, sau eu făceam când eram copil cu părinții mei, ieșeam și mă jucam tot felul de jocuri sau acasă ne rostogoleam sau făceam tot felul de exerciții în casă cu ei și era o mare bucurie, era un mod așa de a ne împrieteni, știi? Așa că cred că ar trebui să găsim și acum modalități să facem mișcare.
O dietă sănătoasă și o viață activă din punct de vedere al sportului ne pot proteja de boli sau acesta este doar un mit? Depinde și de organismul nostru. Ne ajută și organismul în treaba asta sau este suficient? E o întrebare retorică? Cu siguranță, da. Cu siguranță, da. Pentru că am auzit și am tot auzit despre alimentul medicament, nu-i așa? Și atunci trebuie luat în calcul, da, mâncând anumite produse, cum ar fi, vorbeam noi despre cartof. Da. De exemplu, cartoful protejează mucoasa gastrică și nu doar atât, ci și intestinul ajută în sfârșit. Îți spun o rețetă, și da, varza. Nu e romagană cu cartof și cu urzici, și varza pasta e... de, știi pasta de urzici? Depinde în ce mod. Poate de urzici o rețetă foarte poate bună, fi gătită în multe feluri. Mie cel mai mult îmi place salata de urzici, da? Dacă tot ai adus în discuție și este foarte, foarte gustoasă. Salata de urzici? Da. Mie îmi place să pun în blender urzica și pun apă și fac așa un fel de suc verde. Super! Bun, bun. Dacă, da, îmi vreau să mănânc, dacă îmi vreau să mănânc urzica un pic gătită, atunci pun cartoful la fiert. Și pun urzica crudă când cartoful încă este călduț, pun în blender, pun ulei de măsline sau orice fel de ulei, codimente și aveam de rețetă. Piure cu urzici. Foarte bine, sper că... Și un lapte de ceva, de migdale, de soia, de ce-o fi acolo și wow, e absolut incredibil de gustos. Sună foarte interesant. Un piure cu urzici, e foarte interesant. Vezi? Din urzici? Curzici, da. Curzici, da. Super. Având, se poate face luând și calcul spanac, și cartof, da. Noi facem și... cu trufe, cu sunt diverse metode, cu leurdă, pentru care gustul acela de ceapă de usturoi. Interesant, n-am încercat, dar am încercat cu spanac, curzici. Foarte bun. Și de sezon. Și da, sportul, așa cum tu spuneai, echilibrează și vindecă organismul, da. Tu știi că sunt anumite afecțiuni în care sportul este foarte important pentru a trata acele afecțiuni. Unde, acum, dacă vorbesc de prevenție, de curând am venit de la un congres unde au fost miniștrii sănătății de peste tot din Europa și ministrul sănătății de la noi și cel mai mare accent se punea pe lucruri legate de prevenție și de stare de bine, pentru că aici este cheia. Dacă ai această stare de bine și sănătate, poți să faci toate lucrurile, adică vei fi mult mai profitabil pentru companiile la care lucrezi, vei avea o stare de bine încât să pleci în vacanțe și firesc industria turismului va fi una prosperă, vei dori să ai cât mai multe ținute pentru că arăți foarte bine și cealaltă industrie o să fie foarte prosperă și așa că da, cred că toate pleacă de aici, de la starea de bine pe care noi o avem. Dacă ai stare de bine, te bucuri și te duci și la spectacole de tot felul și atunci și acea industrie va funcționa incredibil de bine. Și cred că în viitor toată lumea va pune accentul pe acest lucru, pe a găsi cele mai bune metode ca noi să prevenim apariția anumitor afecțiuni, nu să tratăm și să avem o stare de bine care să ne ofere sau să ne dea bucuria de a trăi și de a face lucrurile în jurul nostru. Într-adevăr, este mult mai ușor să previi decât să tratezi. Și venim vorba de asta, există boli care pot fi tratate exclusiv prin alimentație și sport, fără să luăm altceva, pastile, eu știu, lucruri de genul acesta, fără să mergem la doctor? Banala răceală e prima. Da? Nu? Da. Dacă bei niște apă cu ghimbir și cu lămâie și te apuci să faci mișcare, și te mai duci la o saună să vezi cum o să îți echilibrezi organismul în scurt timp. Mai adaug și un turmeric antiinflamator. Facem o combinație. Dar unde pui turmericul? În ghimbirată. A, acolo, în ghimbirată. Auzi, da. Vezi, i-a dat o denumire, ghimbirată. Nu era afinată? E veche decât în lumea. Contează ora la care facem exercițiile fizice? Că spuneai că ne recomand să facem sport în fiecare zi. Contează ora în care facem acest lucru?
Eu cred că dimineața ar trebui să începem să ziua cu câteva mișcări. Tu ai văzut și animalele astea fac, în primul rând, sentind, da. Tot felul de mișcări. Noi oamenii nu știu de ce facem asta, chiar nu înțeleg. Avem tendința să ne ridicăm brusc din pat, să auzim sonăria sunând și să fugim repede la baie, nu știu unde mai fugim noi. Nu, încearcă să nu te ridici brusc din pat, încearcă să faci câteva mișcări. În primul rând te-ai trezit, întinde-te. Întinde-te și încearcă să detensionezi toată musculatura. Apoi fă câteva exerciții de respirație, răsucește-te și nu te ridica așa brusc din pat, răsucește-te pe stânga sau pe dreapta, cumva rostogolindu-te așa, și apoi te ridici și stai pe marginea patului, înșezând, și acolo faci câteva mișcări, fie că mișcările le înseamnă pur și simplu niște rotiri, niște răsuciri, niște aplecări, și apoi ridică-te și așează-te de câteva ori și ia că ai făcut câteva exerciții. Dacă mai deschizi și fereastra sau dormi cu fereastra deschisă, așa cum obișnuiesc eu să fac și îmi place foarte mult, indiferent că e vară, iarnă, ninge, plouă, tună, sunt sigură că altfel îți vei începe ziua. Mai spune o rugăciune. Mulțumește la Dumnezeu pentru faptul că te-ai trezit, pentru că știi, noi oamenii uităm să mulțumim și să fim recunoscători. Deja ai făcut două lucruri importante pentru mintea ta și pentru exercițiul spiritual. Da, trupul tău. Da. Și apoi încep cu barul de apă, nu? Sau cu ghimbirata. Depinde, ai de ales, sunt multe variante. Da. Din nefericire, timpul alocat emisiunii s-a terminat. Da. Rapid. Mi-ar fi plăcut să discutăm. Mi-a plăcut foarte mult ceea ce ați discutat, ceea ce mi-ați zis. A fost foarte interesant, atât pentru mine cu siguranță și pentru cei care ne urmăresc. Vă mulțumesc foarte mult și cu siguranță într-o altă ocazie, dacă aveți disponibilitate și vă doriți, vă invit, vă lansez invitația chiar în acest moment. Tu, Lavinia, mi-ai trimis câteva poze cu rețetele tale. Florentina, îndrăznesc să te întreb acum în direct, ne permiți să punem vreo un filmuleț cu tine în care faci sport, să vadă cei care ne-au privit în această seară ceva sugestii din partea ta? Cu siguranță ai așa ceva. Cu mare drag, da, și dacă intră pe site-ul meu, pe florentina.ro, găsesc acolo, dar cred că și dacă, da, dar puteți voi lua, găsiți, sigur. Vă mulțumim că ați fost alături de noi această seară. Pe pagina de Facebook o să adaug câteva poze cu rețetele Laviniei și cu câteva exerciții din partea Florentinei. Ne vedem luni la ora 20 sub lupă. Până atunci, să aveți o seară bună!